Salutare! Te invit să urmărești acest podcast în care îți vom prezenta proiectul imobiliar Agmanic, un proiect care îmbină un concept unic, luxuriant, locuințe premium cu natură și inovație. Am alături de mine pe Ionuț Nedelcu, consultant și advisor al proiectului. Salutare, Ionuț! Te salut! Mă bucur că ne-am întâlnit pentru acest proiect și, sincer, mi-a plăcut ce am văzut. Nici n-avea cum să nu-ți placă. În primul rând ne aflăm în primul apartament finalizat în complexul nostru. Este un apartament complet mobilat deja, pregătit pentru a primi potențialii clienți și prin care vom arăta nivelul de excelență la care ducem acest proiect. Să-mi spui, te rog, cine v-a mobilat proiectul? Showroom-ul? Apartamentul este mobilat într-un parteneriat cu cei de la Rovere Mobili. Ok. Și ieșit, veți vedea în imagini exact cât de bine a ieșit acest apartament. Ok, a ieșit foarte bine. Mă reîntorc cu drag de fiecare dată în domeniul real estate și abia aștept să intrăm în povestea proiectului. Este un proiect cu o poveste extrem de interesantă. În primul rând, vorbim de o poziționare, putem spune chiar unicat. Este o poziționare care ne duce la limita pădurii Băneasa, da? În zona Iancu Nicolae, pe strada Lucian Blaga. Și de aici începe povestea proiectului prin care am încercat să creăm poate cel mai luxos proiect din România. De ce spun acest aspect? Este un proiect prin care îmbinăm extrem de multe detalii tehnice, care unele chiar pot spune că sunt duse la extrem. Îmbinăm foarte bine aceste detalii tehnice cu partea de natură. Ca și concept general, vorbim de apartamente mari, vorbim de apartamente de 3, 4 și 5 camere. Cel mai mic apartament disponibil în complexul nostru, spre exemplu, pentru un apartament de 3 camere, vorbim de 86 de metri pătrați utili, care este un apartament de 3 camere cu 3 băi. Asta e un aspect extrem de important pe această piață luxury. Și toate apartamentele noastre sunt apartamente de tip duplex, cu scară interioară. Ca și concept general, vorbim de apartamente care au grădină proprie sau terasă. Ne-am gândit inclusiv să avem o zonă de liniște în bloc, acestea fiind etajul 1 și 2. Și cum explicăm aceste zone de liniște? Apartamentele, fiind apartamente de tip duplex, da? Cele care ocupă parterul și etajul 1, bineînțeles, au acces la propria grădină, cu living-uri la parter și dormitoare la etajul 1. Apoi, apartamentele care ocupă etajul 2 și 3 vor avea living-uri la etajul 3, terasă la etajul 3 și dormitoare la etajul 2. Astfel încât niciodată să nu ai în acest proiect living-ul vecinului deasupra dormitorului tău. Foarte smart. Un alt aspect foarte important al acestui concept ultra luxos, cum îi spunem noi, este faptul că pe etaj, pe palier, da, de fapt tu ai 2 apartamente. Avem un bloc cu parter și 3 etaje, dar înseamnă că avem doar doi vecini, unul deasupra celuilalt. Și doar 2 holuri, la parter și la etajul 3. Etajul 1 și 2 nu sunt zone de circulație. Este un proiect în care avem cam 60% din suprafața terenului nostru acoperit cu spații verzi. Da? Acestea fiind grădinile proprii ale apartamentelor de la parter, dar și zonele comune de alei de acces și așa mai departe. Și apoi trecem la partea, să spun, mai tehnică. Și suntem... Aici pe tehnică știu că e gândit să reziste la la cutremure mai mari decât sunt proiectate de obicei blocurile. Ambiția dezvoltatorului, care la bază este o firmă de construcții, nu un dezvoltator clasic, a făcut acest proiect să fie
gândit cu o rezistență seismică de 9,5 grade pe scala Richter. Folosind în același timp o tehnologie foarte interesantă, care pe noi ne-a făcut să nu avem deloc grinzi în apartamente. Nu există grinzi în bloc. Vorbim de o placă între etaje post-tensionată. Este o tehnologie care nu este foarte des întâlnită în domeniul rezidențial. Este în general întâlnită la clădiri foarte înalte, mai ales de office, unde încărcările sunt foarte mari pe placă și nu prea ai ce să faci cu grinzile pentru că nu ai compartimente. Și atunci, predominant, această tehnologie este folosită în tipul acela de clădiri. Nu știu dacă suntem singurii din România care am folosit acest tip de placă, dar oricum suntem printre puținii. Asta e clar. O particularitate foarte importantă a proiectului nostru este că tot ce înseamnă zonele de zi, adică parterul și etajul 3, au înălțimi finite de 3 metri. Iar zonele de dormitoare au înălțimi finite de 2,80 metri. Adică avem niște apartamente cu o înălțime considerabilă. Toate aceste aspecte punctând în elementele luxuriante ale proiectului. Suprafețele vitrate sunt și ele foarte mari, da, bucurându-ne astfel de tot ce înseamnă vederile în cadrul proiectului nostru. Pentru că pe orice parte a ansamblului ne uităm, pe o parte avem pădurea Băneasa direct, pe o altă parte avem un cartier foarte frumos de vile finalizate. Vederile sunt neobstrucționate pe nicio latură. Știi ce mi-a plăcut când am intrat în showroom? M-am simțit ca la casă, de fapt. Da, senzația finală este ca și cum ai avea propria ta casă. Într-un bloc, exact. Cumva. Fiind apartamente mari, automat ai o senzație, în primul rând, de spațiu. Ai o senzație de intimitate. Sunt totuși puține apartamente. Este un ansamblu cu 50 de unități care, dispuse pe 2 clădiri, îți creează foarte multă intimitate. Faptul că sunt apartamente mari, din nou, îți creează această senzație de casă și în funcție de apartament ai senzația de casă cu grădină sau o casă pusă undeva la etaj. Dar având acea scară interioară și separația între zonele de noapte și zonele de zi, automat îți creează un feeling de o locuință mult mai mare decât ai de fapt, deși sunt apartamente de suprafață mare. Da, trebuie să recunosc că mi-au plăcut foarte tare apartamentele care au vedere direct în pădure. Depinde foarte mult de tipologia de client. Pentru că fiecare orientare are automat avantaje și, să spun, dezavantaje. Dacă vrei un apartament care vede direct în pădure, da, îl poți avea, e adevărat, este o vedere impresionantă. În același timp, să ținem cont că acele apartamente au orientare spre nord. Asta înseamnă o deficiență a soarelui, dar un avantaj de a avea o vedere impecabilă și chiar unicată. Adică acolo deja știm că nu sunt foarte multe alternative în piața imobiliară din România, că să ai un apartament care vede într-o pădure. Da, și mi-a plăcut iarăși atmosfera când am ajuns aici, să auzeau păsărelele. Da, este o zonă extrem de liniștită, este o zonă complet construită. De jur împrejur nu mai există terenuri disponibile spre a se face chiar nici măcar o casă, da, păi un alt ansamblu imobiliar. Și dacă ne uităm pe Google Maps o să vedem că poziționarea noastră este unicată. Cred că mai există un singur teren de până într-o 1000 de metri pătrați care să fie în imediată apropiere a pădurii. În rest, nu mai există așa ceva disponibil pe piață. Asta creează în același timp o unicitate a ofertei pe care o avem. Da. Și am văzut că e foarte facil și pentru cumpărături și pentru chestii de zi cu zi. Am văzut, ai mall-ul Băneasa, am remarcat. Ai foarte multe facilități în această zonă. Zona Iancu Nicolae oricum este cunoscută pentru accesul rapid către zona de cumpărături, accesul rapid către aeroport sau către zona de business din nordul Bucureștiului. Dar și să nu uităm, în primul rând, că zona aceasta este recunoscută pentru școlile private pe care le oferă. Și tipologia de client pe care o avem, în primul rând, este tipologia de familie care are copii înscriși la școlile private din zonă. Da. Tot legat de atmosferă, aș vrea să te întreb un lucru.
cum ați hotărât să porniți aici proiectul? Cum ați avut ocazia asta? Terenul era deținut deja de către dezvoltatori de câțiva ani. Și în momentul în care am simțit că pe piață putem aduce un proiect inovator, am început să punem cap la cap toate elementele și de acolo am pornit efectiv proiectul. Dar a fost un proiect la care s-a lucrat undeva la 3 ani de zile doar în partea de proiectare. Deci s-a lucrat intens pe detalii. S-a lucrat foarte mult pe detalii. Pot să dau un exemplu, mai ales la partea de fațadă. Folosim o fațadă ventilată cu o placare din teracotă. Este o fațadă pe care o aducem de la o companie din Spania, cu producție în Spania. Și în același timp, deși erau foarte multe alternative în piață, am preferat să mergem pe această fațadă importată direct din afară. Fațada în sine, cu mixurile acelea de așa zis auriu, că nu e un auriu, este o altă nuanță, împreună cu această teracotă vor crea, la momentul în care se finalizează toate elementele de fațadă la care încă mai lucrăm, vor crea într-adevăr o imagine spectaculoasă. Da. Am văzut că pe zona de parcări aveți parcări subterane. Parcări subterane avem mai mult decât suficiente. În același timp avem iarăși o particularitate extrem de interesantă. Am preferat să creăm un subsol foarte înalt. Din nou avem un subsol care are o înălțime de 4 metri. Și pe viitor, clienții care vor simți nevoia de mai multe locuri de parcare au posibilitatea să-și monteze un sistem Klaus independent prin care să-și dubleze locurile de parcare pe care le cumpără în momentul de față. Iarăși o chestie importantă. În același timp avem într-adevăr și o zonă de boxe, avem și adăpost antiatomic. Da? Sunteți pregătiți pentru orice eventualitate. Da. Bun. Păi, aș vrea să revenim un pic la partea de finisaje, pentru că am remarcat inclusiv parchetul, balustrada dintre etaje, iarăși mi-a plăcut. Este o sticlă securizată, bineînțeles. Da. Dar haideți să începem în primul rând de la elementele din exterior. În primul rând folosim o zidărie Ytong, da? Cunoscută pentru eficiența sa energetică, combinată cu sistemul de fațadă ventilată cu vată bazaltică, ne rezultă în primul rând o clădire foarte eficientă din punct de vedere energetic. Apoi tot ce înseamnă partea de tâmplărie. Este o tâmplărie marca Reiners. E o tâmplărie care se produce în Belgia, vine pe comandă de acolo. Suprafețele vitrate, așa cum veți vedea în imagini, sunt imense. Adică living-urile, cel puțin, toate au perete de sticlă. Apoi, când trecem la partea de interior, vorbim de un parchet importat din Austria, de la Weitzer. Vorbim de o ceramică de la Ragno. Da, Ragno este brandul de lux al lui Marați. Vorbim de obiecte sanitare Laufen. Vorbim de un sistem de smart home. Și un element extrem de important pe care chiar s-a pus preț în ultima perioadă. Vorbim de pompe de căldură individuale pe fiecare apartament. Da, tot ce înseamnă încălzire și răcire este făcută cu pompe de căldură. Bineînțeles, încălzire în pardoseală, controlabilă pe fiecare cameră. Sistemul de climatizare este asigurat cu ventiloconvectoare de la Maxa, din nou cu reglaj pe fiecare cameră. Acestea la rândul lor fiind conectate într-o zonă de sistem Smart Home prin care putem controla temperaturile din telefon. Inclusiv avem pregătit în standard racordul electric pentru jaluzele și draperii electrice. Nu știu, foarte, foarte multe detalii despre care putem să vorbim. Aici fac o mică paranteză. Am intrat în dormitor și cineva din echipă de la noi se juca cu draperia și la un moment dat a început să miște draperia singură. Am speriat, am crezut că am apăsat pe ceva pe acolo. Ați apăsat pe un întrerupător, probabil.
Dar nu, pur și simplu dacă îi dai un pic, ea înțelege că vrei să o Posibil, deschizi. n-am testat-o chiar atât de amănunțit, așa că nu știu, că n-am tras de ea. Da? Dar E făcută tot de rovere sau de altcineva? E tot de rovere. Deci tot ce se vede aici tot e de ce se rovere. vede în acest apartament este pe parte din parteneriatul cu cei de la rovere. O să vă lăsăm câteva imagini să vedeți cum a ieșit în cadrul podcastului, dar mie îmi place. Mie îmi place mult. Da, este un proiect spectaculos, este un proiect care nu are o concurență pe piață. Bine, concurență are orice ansamblu rezidențial, dar nu găsești ceva similar. Adică, cred că suntem singurul proiect din București care a venit cu acest concept de apartamente pe 2 niveluri. Toate sunt așa. Toate sunt așa. Ok. După cum am zis, sunt foarte multe apartamente cu grădină proprie. Cele cu care au terase, spre exemplu, cea mai mică terasă e undeva la 18 metri pătrați, adică sunt și terase generoase care automat îți creează o senzație de spațiu. E un proiect în care veți regăsi foarte multe detalii. Foarte multe detalii Atenție puse la detalii, punct, e o atenție la detalii pe care o avem în permanență. E un proiect coordonat de o echipă foarte mare de ingineri prezenți zi de zi în șantier, pentru că avem și atât de multă tehnologie pe care trebuie să o ținem sub control. Da. Ce gen de oameni cumpără aici, dacă poți să ne zici? Sau care e tipologia? În primul rând vorbim de familii, okay. Da? Cu copii înscriși la școlile private din zonă, predominant. Vorbim și de tineri care se pregătesc probabil să devină părinți cât de curând. Bineînțeles, avem o gamă de client potent financiar, dar care în același timp își dorește un produs greu de găsit pe piață, un produs care să aducă un plus valoare banului pe care îl plătește pentru o locuință, care se gândește în același timp că orice locuință poate fi și o investiție, chiar dacă o cumperi ca să locuiești în ea. Să o lase moștenire, de exemplu. Să o lași moștenire, să-i faci și, nu știu, vrei să... Cumperi astăzi 4 camere, nu mai ai nevoie de 4 camere, că au crescut copiii, trebuie să vinzi pe profit în momentul respectiv. Dar e o clientelă adecvată genului nostru de proiect. Ionuț, mi-ar plăcea să știu și despre apartamente. Ce tipologii de apartamente avem aici? Cu drag. După cum am spus, vorbim de apartamente de 3, 4 și 5 camere, cu grădină sau terasă. Și acum vi le spun pe fiecare segment în parte. Apartamentele de 3 camere pornesc de la suprafețe de 86 de metri pătrați utili, la care se adaugă terase de aproximativ 18 metri pătrați și putem ajunge până undeva la 130 de metri pătrați utili cu un apartament de 3 camere. Ca și prețuri de pornire, la apartamentele de 3 camere vorbim de 306.000 de euro plus TVA, la care se adaugă și un loc de parcare de 20.000 de euro plus TVA. La apartamentele de 4 camere, suprafețele pornesc de la 138 de metri pătrați utili, la care se adaugă o terasă de 20 de metri pătrați sau grădină aferentă, iar ca și prețuri pornim de la 520.000 de euro plus TVA. Din nou, cu parcările aferente. Apartamentele plus de... parcări. Plus parcări. Da. Apartamentele de 5 camere avem 2 modele, pornesc de la 170 de metri pătrați utili și nu mai are rost să mai spunem prețurile. Le găsesc oamenii unde le găsesc? Le găsesc contactându-ne și... Ok, trimiteți voi oferta, nu? Și trimitem noi oferte și discutăm în funcție de fiecare client în parte, pentru că trebuie să vedem exact ce își dorește. Sunt apartamente variate, nu este un apartament standardizat în tot blocul și îl regăsim peste tot. Avem în total 20 de modele de apartamente, la 50 de apartamente în total proiect. Adică e un proiect complet atipic.
Deci, practic, nu găsești apartament care să semene în bloc unul cu celălalt. Nu seamănă. Sunt doar câteva care sunt aproape identice, dar nu există apartament identic. Iar finalizarea proiectului când este programată pentru anul curent, trimestrul 4. Atunci se va face predarea către clienții finali. Finisajele sunt la alegere sau cum? Absolut. Este genul de proiect în care finisajele sunt la alegere și suntem conștienți că fiecare client o să vină cu un propriu designer. Nu impunem neapărat niște limite de design. Într-adevăr, finisajele sunt alese din catalogele pe care le punem noi la dispoziție, dar nu vom face apartamente finisate standard. Știm că suntem într-o categorie de proiect în care trebuie să lăsăm o libertate destul de mare clienților în partea de amenajări. Bun, acum că am ajuns și la final, vreau să-ți mulțumesc că ne-ai prezentat proiectul și că faci parte din echipa care a adus un astfel de concept în piață. Vă mulțumesc pentru ajutor și vă așteptăm la vizionări.